În colecția noastră de videoclipuri despre Sparta, lipsește filmul despre miturile care învăluie această țară, iar despre cum era viața în Sparta, despre cauzele dispariției acestui stat, dar și despre lupta de la Termopile și cei 300 de spartani, am discutat deja în edițiile anterioare, iar linkurile către aceste filme le găsiți mai jos în descriere și în comentarii. Iar acum, haideți să vedem dacă au fost spartanii cu adevărat zeii războiului, de ce femeile spartane erau mai populare decât bărbații, și de unde provine cultura Spartei, dacă se presupune că principala ocupație era războiul. Răspunsul la aceste întrebări le veți afla în următoarele minute, așa că stați până la sfârșit cu noi, și nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul și să dați un like, pe voi nu vă costă nimic iar pe noi ne ajută enorm. Să începem cu o mică ironie, aici trebuie menționat faptul că legendele despre superioritatea armatei spartane au supraviețuit până în zilele noastre în mare parte datorită lui Hitler, însă în realitate, majoritatea miturilor care ridică în slăvi Sparta provin încă din perioada Romei și a renascentismului, mai exact din perioada în care Sparta nu mai exista ca putere militară, însă dădea bine să fii admirator al Spartei sau chiar să te dai drept urmaș al regelui Leonidas, lucru de care s-a folosit și Hitler. Acesta chiar a afirmat că în Germania ar trebui instaurat un stil de viață ca în Sparta, să se limiteze numărul de cetățeni cu drepturi depline, acestea revenind doar nemților, evreii trebuiau eliminați, iar slavii și alte popoare ar trebui să fie sclavi ai germanilor. Hitler și susținătorii teoriei superiorității rasiale au alterat atât de mult imaginea spartanilor ajunsă până în zilele noastre, încât pentru istorici Sparta a fost un subiect tabu pentru mult timp. Cu toate astea, Sparta a continuat să fie studiată, însă istoricii au evitat să își afișeze numele în lucrări științifice, pentru a nu fi asociați cu criminali de război, și din aceste motive miturile despre Sparta au continuat să circule fără a fi contrazise oficial de nimeni. În realitate, Sparta a fost un stat remarcabil, dar în același timp destul de atipic pentru perioada ei. Primul mit despre care vom discuta astăzi este legat de armata spartană, care se lupta până la ultimul om și nu se preda niciodată, dar în realitate istoria cunoaște mai multe situații în care spartanii au fugit de pe câmpul de luptă, cu coada între picioare. Un exemplu este bătălia cu atenienii din insula Sfacteria în anul 425 înainte de Hristos. Aceasta a fost o bătălie obișnuită din războiul peloponeziac, în care au participat în jur de 2000 de luptători de ambele părți, și care s-a transformat într-un thriller psihologic, cu un final de poveste și total neașteptat. În urma bătăliei s-au predat și au ajuns prizonieri 292 de spartani, aproape întreaga armată regulară a Spartei, care nu depășea 300 de soldați. Însă în realitate, dacă lăsăm deoparte mitul că spartanii luptau până la ultimul om și analizăm puțin situația, ne vom da seama că totul este destul de banal. Sfacteria este o insulă situată la 70 de kilometri de Sparta, iar în timpul războiului peloponeziac, ea a fost blocată de flota ateniană și aproximativ 500 de spartani au ajuns în asediu, iar singurul lucru pe care îl mai puteau face aliații spartanilor a fost să transporte hrană pe insulă prin raiduri nocturne incredibil de riscante. După ce atenienii au înconjurat garnizoana spartană trăgând cu săgeți în ei și evitând un contact direct, prizonierilor nu le rămânea altceva de făcut decât să accepte propunerea de predare. Pe lângă capitulare, Sparta a cerut și o încetare a focului pentru a furniza ajutor umanitar garnizoanei din Sfacteria. Iar pentru asta spartanii au predat 60 de nave atenienilor, au promis să nu atace tabăra acestora, nici de pe uscat și nici de pe mare, și au trimis emisari în Atena pentru a cere încheierea unui acord de pace. Cu toate astea, propunerea lor a fost respinsă și războiul a continuat până la capitularea totală a Spartei. Concluzia la care putem ajunge în urma acestei bătălii este că spartanii nu erau niște supereroi invincibili, iar Sparta și armata ei era condusă tot de oameni care înțelegeau destul de bine când rezistența nu mai are sens, se puteau retrage și chiar preda, contrar legendelor. Cu toate astea, în bătălia de la Sfacteria, spartanii au reușit să impresioneze în mod neașteptat pe atenieni. Aceștia au luptat din greu până la capitulare și predarea în captivitate, și chiar dacă inițial atenienii nu au acceptat capitularea Spartei, într-un final au fost nevoiți să o facă. Iar cauzele sunt mai simple decât par. Dacă ar fi fost atât de ușor să îi extermine pe spartani, atenienii ar fi făcut asta fără să stea mult pe gânduri. Următorul mit pe care îl vom discuta este despre femeile spartane și supremația luptătorilor spartani. În zilele noastre, circulă multe legende despre puterea bărbaților spartani. În realitate însă, la fel de multe legende circulă și despre puterea femeilor din Sparta, iar acest lucru este foarte bine documentat într-o scriere romană, din secolul X.
În legendă se povestește despre delegații unui mic oraș-stat, care au mers la oracolul din Delphi pentru a afla cine sunt cu adevărat cei mai puternici locuitori ai Greciei, la care oracolul le-a spus că cei mai puternici locuitori ai regiunii sunt femeile spartane, cei care trăiesc între Tirint și Arcadia, precum și argivienii, supranumiți și câinii războiului. În răspunsul oracolului sunt două aspecte remarcabile. În primul rând, se menționează în mod ciudat femeile spartane și nu bărbații. Și în al doilea rând, este vorba de faptul că locuitorii din Argos erau considerați cei mai buni războinici ai regiunii, iar toate astea nu erau deloc întâmplătoare. Toată Grecia admira femeile spartane pentru că aveau un statut egal cu cel al bărbaților. Spartanele erau dedicate sportului, primeau educație, urmau pregătire militară și aveau chiar dreptul la divorț din inițiativă proprie. Iar cum știți deja din filmul nostru despre viața din Sparta, femeile spartane trebuiau să se ocupe de gospodării, iar atunci când bărbații erau plecați la război, acestea trebuiau să fie capabile și suficient de puternice încât să își protejeze gospodăriile și familia, iar femeile spartane erau admirate în întreaga Grecie, deoarece în acea perioadă, femeile din restul Greciei puteau doar să viseze la astfel de drepturi. Legat de argivieni, după relatările lui Herodot, în anul 550 înainte de Hristos, a avut loc o bătălie a campionilor între Argos și Sparta, iar pentru a evita un masacru în masă, ambele părți și-au trimis câte 300 dintre cei mai buni luptători și au organizat o bătălie regală, iar la final a rămas un singur spartan și 2 luptători argivieni. Desigur, asta este doar o legendă, dar în același timp este a doua sursă în care se menționează dominația argivienilor asupra spartanilor. Din alt punct de vedere, nu putem spune că în acea perioadă Argos era un polis cu o dominare superioară în Grecia, astfel încât istoricii să rescrie evenimentele reale în favoarea sa. De obicei în legende, evenimentele pot fi distorsionate, dar povestea trebuie să fie logică și credibilă pentru cititor, și deoarece în mod constant se vorbea despre puterea luptătorilor argivieni în mitologia greacă, probabil așa era și în realitate. Singura problemă pentru argivieni era faptul că spartanii erau pur și simplu mai mulți în acea perioadă, iar în ceea ce privește numărul luptătorilor, Sparta putea mobiliza cel mai mare număr de trupe terestre din Grecia, și nu era nevoie să fie cea mai puternică pentru a domina. Motivul real al superiorității spartane era puterea organizațională. Tinerii spartani erau învățați nu doar să lupte, ci să-și conducă. Pe lângă toate astea, spartanii erau pricepuți și la strategie militară. Aceștia au împărțit numeroasa armată în unități de 15 oameni, pentru a executa ordinele mai clar. În plus, au fost învățați să meargă în pas și să urmeze instinctiv comenzile. Acest lucru a transformat armata spartană într-o mașinărie de război performantă, care distrugea inamicul mai slab organizat. Pe de altă parte, chiar și sclavii sau locuitorii orașelor aliate, după câteva săptămâni de antrenament, se transforma dintr-o mulțime haotică, în trupe bine organizate. Dar, să lăsăm puțin armata și să discutăm puțin și despre cultură. Poate cineva să își imagineze un spartan cântând un cântec despre iubirea față de natură, flori și albine? Desigur că nu, veți răspunde voi. Însă în realitate lucrurile stau diferit. În Sparta nu au existat doar marșuri militare, cântece despre victorie și poezii despre bătălii și misiuni. Aproape întreaga creație a unui muzician pe nume Alcman, care a trăit în Sparta la sfârșitul secolului 7 înainte de Hristos, era compusă din versuri despre fete frumoase, flori și albine. Și chiar dacă ne vine greu să ne imaginăm un spartan cântând astfel de melodii, adevărul este că spartanii nu primeau doar educație militară, ci și educație clasică. În prezent, școala din cadrul Universității Nottingham, sub îndrumarea lui Stephen Hodgkinson, este pioner în abordarea actualizată a studiului despre Sparta, compensând decenii de tabu în studiul spartanilor după cel de-al doilea război mondial. În ultimele lucrări, s-a ajuns la concluzia că Sparta a dobândit dominația în Grecia, în primul rând prin diplomație și politici inteligente, și nu neapărat doar prin violență și militarie. Astfel, cetățenii liberi din multe orașe priveau cu admirație spre conducătorii spartani, iar în cele din urmă, regimurile alegorice precum cel spartan, au ajuns la putere în toate polisurile grecești, inclusiv în Atena. Așa că, dragi prieteni, a venit și timpul să ne luăm rămas bun și să vă mulțumim că ați avut răbdare cu noi până la sfârșit. Sperăm că v-a plăcut acest film și așteptăm părerile voastre în comentarii.